Numele Bogdan are o proveniență istorică interesantă și este răspândit în mai multe culturi. Originile sale sunt discutate în diferite contexte și poate avea semnificații variate în funcție de cultura sau regiunea în care este folosit. În tradiția slavă, numele Bogdan provine din cuvintele slave Bog, Dumnezeu, și Dan, dat sau dată. Astfel, Bogdan poate fi interpretat ca darul lui Dumnezeu sau dăruit de Dumnezeu. Numele a fost foarte răspândit în țările slave, cum ar fi Polonia, Ucraina, Rusia și alte țări din Europa de Est. De asemenea, numele Bogdan a fost întâlnit și în alte culturi, cum ar fi cea românească. În limba română, Bog se traduce ca bogat sau însemnat, iar Dan înseamnă dat sau dar. Astfel, Bogdan poate avea sensul de dar bogat sau dăruit cu bogăție. Numele este des întâlnit în România și are o istorie îndelungată în această regiune. Totuși, semnificația precisă a numelui poate varia în funcție de tradiția culturală în care este utilizat. Numele Bogdan are origini slave și este compus din două cuvinte, Bog, Dumnezeu, și Dan, dat sau dată. Astfel, semnificația numelui Bogdan este darul lui Dumnezeu sau dăruit de Dumnezeu. Este un nume cu o conotație pozitivă și este asociat adesea cu ideea de binecuvântare sau dar divin. Fiind un nume slav, Bogdan este mai răspândit în zona balcanică și înspre Rusia, astfel că în alte zone nu este un nume la fel de popular. În limbile cehă și ucrainiană se folosește varianta Bogdan. În limbi precum slovenă, sârbă și croată se folosește și varianta Bosco, iar sârbii și macedonenii au și forma Boban. Numele Bogdan se încadrează în seria numelor teoforice, fiind identic ca semnificație cu ebraicul Jonathan, grecescul Teodoros, Dădotos, latinescul Deodatus, fracezul Deodata Dieudone. Prezența numelui la români poate fi explicată prin influența sud-slava. Într-adevăr, în țara românească, în mod logic, numele este mai vechi de anul 1392 când apare atestat în documente satul Bogdănești din Jud. Vâlcea ca nume personal Bogdan apare de-abia în 1469. Dar mult mai vechi sunt atestările numelui în Maramureș, cele dintâi atestări de pe întreg teritoriul românesc, în jurul anilor 1200-1235, în Transilvania și Moldova vechile sate Bogdăneasa, Bogdanei, Bogdănești și cunoscutul Bogdan, primul domn al Moldovei, unde nu poate fi vorba de o influență sud-slava. Bogdan este un bărbat secretos, rezervat și introvertit care are tendința să se apere de lumea exterioară pe care o consideră crudă. Adesea timid, nu putem afirma despre Bogdan faptul că este o persoană sociabilă, chiar din contră. Bogdan este o persoană căreia îi place singurătatea. Cu toate acestea, Bogdan nu duce lipsă de seriozitate. Cei din jur pot conta pe el în orice situație, știe să îi asculte pe ceilalți și să le dea cele mai bune sfaturi. Afectuos, tandru și receptiv la persoanele din jurul său, Bogdan tinde să se protejeze de probleme și de dificultățile de care îi este teamă. Bogdan prefera o viață organizată în cele mai mici detalii, monotonă chiar, în detrimentul uneia animate și zgomotoase. Timpul este mereu de partea lui Bogdan, se dovedește a fi o persoană tenace și perseverentă, care culege cu mare satisfacție roadele eforturilor sale. Copil, Bogdan are nevoie de tandrețe și afecțiune. Este pudic și nu suporta manifestările exuberante. Atmosfera din sânul familiei sale este determinantă. Dacă se simte stimulat, iubit și încurajat, Bogdan va da tot ce e mai bun din el, va obține cele mai bune rezultate la școală. Este înțelept și serios, uneori mult prea serios. Bogdan va fi tentat de profesii din domeniul tehnic sau științific, în legătură cu modernismul, cu natura, pământul sau științele umane. În concluzie, semnificația numelui Bogdan este asociată cu ideea de a fi un dar sau o binecuvântare dată de Dumnezeu. Tipul de caracter pe care îl au purtătorii numelui Bogdan. Având în vedere originea acestui nume, se pare că numele Bogdan este unul reprezentat de mister, însă nu neapărat doar datorită originii sale. Acesta pare a fi unul dintre aspectele care îi caracterizează pe purtătorii lui. Acest mister pe care îl emană îi determină pe toți cei din jur să-și pună diverse întrebări despre acesta și ce anume are în plan să facă, deoarece este un om greu de citit și niciodată nu vei reuși să prevezi care este următorul pas pe care îl va face.
Rațiunea purtătorilor acestui nume este una foarte puternică și au un simț foarte ascuțit al inteligenței, sunt genul de persoane care tac și fac, sau care stau să analizeze din umbră, fără a-și face resimțită prezența în mediul în care fac acest lucru. Din acest motiv, al observării din umbră, purtătorii numelui Bogdan sunt mai puțin deschiși cu cei din jurul lor, sunt oarecum opriți de ceva anume în a se exterioriza, preferă să-și păstreze ideile, gândurile sau frustrările numai pentru ei. Interesul lor este îndreptat spre cunoașterea profundă. Aceștia vor să cunoască și cel mai mic detaliu, indiferent despre ce anume este vorba, iar uneori și spiritualitatea pare să fie un aspect ce reușește să le stârnească interesul. Nu trebuie să ne mirăm dacă aceștia adresează tot felul de întrebări sau dacă pun la îndoială lucrurile pe care le vom spune lor, în spatele acestor aspecte se află acea dorință a lor de cunoaștere, bineînțeles, fără a accepta informații eronate, deoarece nu le-ar fi deloc folositoare. Bogdan în funcție de cifra numelui. Cifra numelui Bogdan este 7. O fi oare o coincidență că printre aspectele care sunt reflectate cu ajutorul acesteia se află și spiritualitatea? Cu siguranță nu. Oamenii care poartă numele Bogdan sunt unii dintre cei mai interesați atunci când vine vorba de spiritualitate, fiind unul dintre cele mai importante aspecte pentru ei. Purtătorii numelui Bogdan sunt mai puțin deschiși cu cei din jurul lor, sunt oarecum opriți de ceva anume în a se exterioriza, preferă să-și păstreze ideile, gândurile sau frustrările numai pentru ei. Interesul lor este îndreptat spre cunoașterea profundă. Aceștia vor să cunoască și cel mai mic detaliu, indiferent despre ce anume este vorba, iar uneori și spiritualitatea pare să fie un aspect ce reușește să le stârnească interesul. Nu trebuie să ne mirăm dacă aceștia adresează tot felul de întrebări sau dacă pun la îndoială lucrurile pe care le vom spune lor, în spatele acestor aspecte se află acea dorință a lor de cunoaștere, bineînțeles, fără a accepta informații eronate, deoarece nu le-ar fi deloc folositoare. Pe lângă spiritualitate, se mai adaugă și înțelepciunea și succesul, ceea ce nu este deloc ceva care să ne uimească, deoarece purtătorii acestui nume sunt mereu în căutare de informații noi care să le completeze cunoștințele și să-i facă mai înțelepți. Cu un bogat bagaj de cunoștințe care provin din diverse domenii, nu este greu de imaginat că o astfel de persoană ar avea ulterior parte și de succes, nu-i așa? În concluzie, numele Bogdan are o origine istorică profundă în cultura slavă și este asociat cu semnificații precum darul lui Dumnezeu sau dar bogat.